aveți grijă că n-am mâncat de 2 zile. Nu știu ce s-a întâmplat, stau pe jos și vomit. Am trepidații, pielea mi s-a zbărlit. Ajutor, vă jur, vreau să mor. Băga mea-și pula în noul sezon de LOL. Nu știu ce s-a întâmplat, stau pe jos și vomit. Am trepidații, pielea mi s-a zbărlit. Ajutor, vă jur, vreau să mor. Băga mea-și pula în noul sezon de LOL. Dau play la meci și nu știu la ce mă aștept. Cu Kiana Assassin dau 2 damage perfect. Merg să ucid, plec bow, mă-ntorc vacă. Nu-mi vine să cred, chiloții mi-au intrat la apă. Sunt puțin agitat, așa că mă joc ca de carry. Mă joc mefe în mintea mea, sparg toți playerii. Dau 2 hituri, dar cred că i-am dat viața. Cogmau m-a bătut, de-am primit update, schimbarea la față. Într-un moment de slabicune, apăs tab să-l înjur pe nume. Cogmau fără iteme, m-a bătut, de-am făcut spume. Ajutor, eu vă rog să faceți ceva. M-a bătut 0-10 Veigar și doar un item el avea. Nu mai vreau acest sezon, vreau să mor lângă Dan Diaconescu. Vreau să ajung în tomberon.